Uitați, dragilor, cum arată semințele de salată creață roșie. Sunt destul de măricele, sunt foarte vizibile. Asta înseamnă că noi ne putem ajuta de guma creionului ca să însămânțăm fiecare alveolă. Am însămânțat foarte rapid salata roșie creață. Avem 104 alveole. Credeți-mă, dragilor, mai mult de 2 minute nu a durat. Este foarte ușor, pentru că putem lua fiecare sămânță cu ajutorul creionului, folosind guma umezită în apă. Iar în acest fel putem lăsa în aceste alveole să crească foarte frumos salata noastră, după care o putem transplanta în grădină. Uitați cum arată semințele de salată Marvel. Deci sunt colorate, sunt destul de măricele și le puteți semăna individual, ca să spun așa, în fiecare alveolă a tăviței voastre. Trebuie să fiți foarte atenți, dragilor, când însămânțați fiecare sămânță individual, mai ales la acest soi de salată Marvel, pentru că culoarea ei este un fel de negru-gri, ca să spunem. Aici în video se observă, ar fi cumva mai deschise, dar în plic o să vedeți că ele sunt mult mai închise, probabil și din cauza luminii din solar. Mi încălzește puțin, să spunem, lumina, adică temperatura de culoare este mai mare, dar ele, să știți că sunt mult mai închise la culoare. Tocmai de aceea trebuie să fiți foarte atenți când însămânțați individual aceste semințe. Uitați, dragilor, cum arată semințele de salată romana. Deci sunt mult mai deschise la culoare față de varietatea Marvel, deci mult mai ușor de semănat individual. Aceasta este salata, sperăm să iasă minunat!